Tu es arrivé en France et finalement tu as des conditions de vie très difficiles. On va pas le cacher, donc tu vis dans un campement qu'on peut qualifier de bidonville. Alors on devait d'ailleurs t'interviewer chez toi, mais pour pas poser trop de problèmes au sein de ta communauté et tes voisins n'ont pas souhaité qu'on fasse des images là-bas de peur de l'expulsion. L'expulsion, c'est une crainte continuelle chez les Roms. Oui, c'est ça. Voilà, donc on explique pourquoi on se retrouve dans un café. T'attendais-tu à avoir une telle condition de vie comme ça, vivre dans un baraquement en banlieue parisienne? Mai înainte să vii în Franța, te așteptai să trăiești într-o baracă așa? Nu. Atunci, pe moment, nu. Deci, situația, da, te face să trăiești într-o baracă, dar vreau să spun că față de cum trăiam în România, trăiesc mult. Non, je ne m'attendais pas à ça. Après, la situation fait que voilà, je vis dans ces conditions que vous avez vues. Elles sont difficiles, mais tout de même, c'est plus vivable qu'en Roumanie. C'est difficile à le penser. C'est difficile. Ouais. Difficile à le croire. Bon. Alors, tu as le droit à quoi en tant que Rome ici en France? Les soins, des aides particulières? Ce drepturi ai în Franța, fiind rom? Ai asigurarea medicală, lucru, ce drepturi? Nu, deci o asigurare medicală gratuită o am din partea Organizației Medicine du Monde. O locuință de curierat, domiciliu pentru curierat, îl am de la organizația SAV. Singura problemă care este dificilă este dreptul ăsta la muncă. Aș fi dorit să am și un drept la muncă ca să pot să lucrez cu celelalte persoane, cu celelalte naționalități care se află pe teritoriul francez. Ben, ce que j'ai, je l'ai par le biais d'associations, par exemple l'aide médicale d'État que j'ai obtenue auprès de Médecins du Monde, ou encore la domiciliation auprès de la CHAV, qui est une autre association. Mais ce qui me manque surtout, c'est le droit au travail. Et ça fait vraiment défaut. J'aurais bien souhaité avoir le droit de travailler quelque part avec d'autres qui travaillent en France de manière légale. Piu, tu n'as pas le droit au RMI, on va le rappeler. Tu n'as pas le droit à la CMU, donc tu as juste des aides associatives, Médecins du Monde, Restos du Cœur. Comment arrives-tu à gagner un petit peu ta vie quand même? Cu ce faci bani? Deocamdată am mai lucrat la negru, la diferite firme de construcții, fiindcă asta e meseria de zidar. Am mai cărat fier și l-am vândut ca să pot să-mi trimit și eu bani, copii să-mi întrețin cât de cât. În România situația mea este destul de precară, nu am casă, stau cu chirie pe la alte persoane, copii și pe care copiii i-am acum la chiria pe care spun că stau în România. J'ai trouvé parfois du travail en noir dans la construction, et pour le reste, c'est surtout de la récupération de ferraille. Alors récupération de ferraille qui est, on va le dire, pour les Roms quand même une économie salvatrice et souterraine. Hein, tout à fait, tout à fait. Voilà, et à ce propos justement, tu sais plus qu'on assimile souvent les Roms ou à des mendiants ou à des voleurs, on va le dire. Qu'est-ce que tu as à répondre de ça, justement? Știi că în Franța, când zici romii, fură, da. Nu spun nu. Este, se află chiar și printre romi, sunt și printre celelalte naționalități
atât hoți, cerșetori, mincinoși și alte care fac acte ilegale, dar nu problema că nu toți răspunde pentru acele fapte. Deci nu toate persoanele sunt la fel. Sunt, nu zic că nu există, dar pentru faptele fiecare și le tragă fiecare, răspunde personal pentru faptele care și le fac. Je ne dirais pas que ça n'existe pas. Il y a des voleurs aussi chez les Roms, comme il y a chez toutes les nationalités. Mais il ne faut pas que tout le monde paye pour ceux qui commettent des faits illégaux. Il n'y a aucune raison. La responsabilité de ces faits, elle est strictement personnelle. Chacun doit répondre de ses actes et non. On ne doit pas répondre tous pour les actes de certains. D'accord. Est-ce que tu as déjà pratiqué la mendicité? Ai cerșit vreodată? Sincer să fiu, am încercat. Nu știu, parcă aveam o presimțire. Nimeni nu dă... Am vrut să încerc, dar am avut rețineri mai mult rușinea și plus de asta simțeam, nu e ceva bun a cerșit. J'y ai pensé, j'ai été plusieurs fois dans la situation d'y penser, mais je n'ai jamais mendié. J'avais de la honte, j'avais honte de le faire. Ouais, j'allais justement te poser la question, est-ce que ça pouvait inspirer pour toi la mendicité? Donc tu as répondu. Alors, si tu avais un bilan à faire de ta vie aujourd'hui à 42 ans, ce serait lequel? Dacă faci un fel de bilanț de viața ta de ani, care ar fi? Ce ai reușit, ce nu ai reușit, ce vrei să faci? Singura satisfacție este că am putut să ajut pe alții, am putut lucra pentru alții și în rest nu mă pot mândri cu prea multe, fiindcă n-am avut posibilități. Mi s-au oferit încă posibilitățile ca să pot să realizez ceea ce am vrut. La seule satisfaction que j'éprouve, c'est que j'ai souvent fait beaucoup pour les autres, et je continue à le faire, mais sur un plan différent, personnel, je n'ai pas eu les possibilités d'atteindre ce que je voudrais. Comment, par exemple, a vécu ton père? Cum a trăit tatăl tău, familia ta mai înainte? Nu pot să spun că mă mândresc așa. De când m-am născut, nu mi-au cunoscut tata. Am avut doar o mamă pe care m-a dat la o casă de copii, un orfelinat. Am făcut 12 clase acolo și de acolo mi-am văzut singur în viață. Je n'ai pas eu la chance de connaître mon père. Je ne connais que ma mère qui a dû me confier à un orphelinat où j'ai grandi, j'ai fait l'école, donc j'ai terminé le lycée. Et voilà, j'ai fait un peu la vie tout seul. D'accord, donc en fait finalement tes racines roms, tu les retrouves comment? Puisque finalement tu as été isolé de la communauté, quelque part en étant dans un orphelinat. Și cum ai găsit originea ca romă, fiind în casa de copii, crescut în casa de copii. Da, pot să spun că am mai venea maică-mea pe la mine de multe ori în vacanțele școlare. Mergeam la maică-mea, la bunicii, vedeam, m-am prietenit cu foarte mulți care stăteam acolo, unde stătea maică-mea și mă mândresc că sunt rom și că sunt țigan. Dar faptul că nu am trăit prea mult. Copilăria mea n-a fost prea multă pentru ei. Am trăit mai mult de când am fost lăsat de la școală și căsătorit. J'ai toujours eu des liens avec ma mère et avec la famille de ma mère. Ils venaient me voir souvent. Pendant les vacances, j'étais chez eux, chez ma mère, chez mes grands-parents.
Mais j'ai grandi dans cet orphelinat et c'est après que j'ai eu un contact régulier avec les Roms. Une fois que j'étais adulte, je me suis marié et j'ai eu ma propre famille. Alors tu t'es marié, tu as choisi une femme rome? Oui. Ouais.